am a disabled man who does free running. It do not deposit unregulamentary. I am Russian fake agent. Yeah. Would you like to earn some Romanian money? Boom, shakalak. Nu ne trebuie Bă, educație. Acum îl sunăm pe Daniel Marica. Hello, Daniel. Da. It is Stephen Hawking. I would like to teach you some astrophysics. It is a very little known fact that my passion also is pornography. I am driving. Bă, mere la tip. Acum suntem pe drum cu Robi, cu Să And Steven. și Steven ăsta. Nu cine e, cu cine mai e. Cu fișul. Nu-l fugă. Nu pula că n-ai lăsat bizar. Get the fuck down, dude. Vrește bine chitară. Hai mă, scoate carbasanul. Nu mă pot concentra, mă, așa. It's a lovely day. Is that they want to have sex? Tell her you wanna fuck her? For Romanian money. În sfârșit am ajuns în Timișoara. Acum mergem la antrenament, să ne întâlnim cu toți. Ce pula vă spun astea? Fii atent de ce trick de ăsta, uite numai. Fuck you. Stai-ți dragă, mă. Ok, deci ne-am întâlnit cu Robi și cu Trânc și vom merge la epicul jam de parcurs, acolo în parcul la Torontal, despre care se pare că nimeni nu a auzit. Umbla vreo două alba iulea lulgime. Și ne vedem toți. Toți. Acum vom merge pe niște macarare să vedem acel apus ca pe Amazonia acolo. Ține Atena, bă, când ți-ai aruncat telefonul în canal. Da, băi. Da, pula mea. Și derulări am avut acest party super epic. Tocmai am fost trezit de herciul ăla. Știți voi, Ghost Clothing Custom. Ai făcut-o în cioc, mă, că jumătate de oră așa bună era. Mă. Bă, Red Bull, bă. Red Bull, guy. Eu cred că, bă... Poliția. Este vremea pentru videoblog, doamnelor și domnilor. Ne aflăm în ziua concursului dublu să... Poliția. Să știi că seamănă Robi, man. Trebuie opri, bă, că